Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi este despre roșii. Mulți grădinari mă întreabă care este cel mai bun soi de roșii și mă roagă să le recomand un soi pe care ei l-ar putea cultiva în fiecare an. Cu siguranță nu am răspuns la această întrebare, pentru că viața n-ar mai fi atât de frumoasă dacă n-ar exista atâtea soiuri de roșii. Roșiile pot fi din punct de vedere al creșterii. Ele pot fi cu creștere super determinată, determinată, semideterminată și nedeterminată. Din punct de vedere al culorilor, roșiile pot fi de culoare roșie, roz, portocalie, de culoare galbenă, verde, cu dungi, tricolore, sunt roșii tricolore, bicolore. De asemenea, din punct de vedere al coacerii, roșiile pot fi timpurii, semitârzii sau târzii și așa mai departe. Putem să, dacă ne gândim și la forma roșiilor, ele pot fi rotunde, formă de pară, formă de prună, formă prelungită, formă de inimă, dacă vorbim de mărimi, de tip sherry, de tip cocktail, de tip biv și așa mai departe. Iată câte soiuri există, câte tipuri de roșii și câte soiuri există de roșii. Cum am putea noi să alegem un singur soi? Atunci am pierde atâta bucurie, pentru că, așa cum spun eu, cele mai frumoase flori din grădina mea sunt roșiile mele. Așadar, astăzi am să vă arăt câteva soiuri care mi-au cucerit inima anul acesta. Anul acesta cultiv 16 soiuri, din care sunt foarte multe soiuri noi și am să vă arăt câteva soiuri care, după părerea mea, merită să fie cultivate și în anii următori în grădina mea. Așadar, mergem și am să vă arăt câteva soiuri pe care eu le consider cele mai frumoase, cele mai gustoase și cele mai productive. Așadar, primul soi se numește Texas Star. Așa arată fructul, care este aproape copt. El va fi de o culoare roz cu galben. Fructul este de mărime mare. Iată așa. Frunzele sunt clasice, da? Sunt frunze de roșii clasice. Este o roșie cu creștere nedeterminată, leagă foarte bine. Uitați-vă, avem etaje și mai sus și, de asemenea, mai avem flori în partea de sus. Este o roșie destul de rezistentă, văd că nu a suferit, am avut călduri foarte mari, până la 40 de grade, dar văd că roșia nu a suferit deloc, am și plasă de umbrire și probabil că și asta a ajutat. Două roșie care pur și simplu mi-a cucerit inima, se numește minunea pământului portocaliu. Uitați-vă, nu se vede de frunze, dar uitați-vă cât de mare este roșia. Este pur și simplu uriașă. Încă nu am gustat aceste roșii, sunt primele roșii care se coc. Am să le culeg și cea mai mare roșie o să meargă pe cântar și o să vedem împreună cât cântărește un fruct. Uitați-vă ce frumos leagă. Din punct de vedere al productivității, eu consider că această roșie poate ocupa locul întâi. Uitați-vă ce frumos arată această roșie. Roșie care merită să fie în orice grădină se numește Farina Gigante. Uitați-vă ce frumoase sunt fructele. Este prima dată când cultiv acest soi. Sunt foarte frumoase fructele. Uitați-vă câte fructe sunt, 5 fructe pe un singur etaj și fructele sunt destul de mari. Forma de asemenea este încrețită, foarte frumoasă. Frunzele sunt clasice și de asemenea roșiile au rezistat foarte bine și la căldură. Văd că nu au nici semne de boală, este totul bine. Aceste roșii consider că sunt puțin mai târzii, pentru că abia 2-3 roșii sunt aproape coapte. Iată, aici se vede că aceste roșii sunt aproape coapte, dar peste 2 zile cred că va trebui să le culeg. Uitați-vă ce frumoase sunt. Încă nu știu ce gust au, voi vedea și pe urmă voi hotărî dacă aceste roșii îmi plac și din punct de vedere al gustului. Dar deocamdată sunt foarte frumoase și le admir în fiecare zi. Următorul soi se numește Nana Rouge. Uitați-vă, aceste roșii văd că sunt sensibile, pentru că
doar ele au crăpat, am avut ploi foarte abundente și va trebui deja să le și culeg, dar le-am lăsat ca să vă arăt, să vedeți cum arată pe plantă, sunt foarte frumoase. Pe aceste roșii deja le-am cules și vreau să vă spun că au un gust foarte dulce și puțin fructat. Sunt foarte mulțumită de acest soi. De asemenea, nu au fost afectate nici de căldură. Se vede că frunzele sunt sănătoase, nu au nicio problemă și nici măcar frunzele nu s-au răsucit din cauza căldurii. Se vede că din acest punct de vedere sunt mai rezistente. Și iată că, uitați-vă pe un singur etaj câte roșii sunt. Sunt foarte productive și foarte, foarte gustoase. Următoarea roșie se numește Abacan Pink. Roșiile sunt puțin mai mici la mărime, dar sunt foarte, foarte multe pe etaj. Uitați-vă, mai am o roșie aici. Aceste roșii sunt un pic mai mari, dar sunt mai puține. Deci cu cât mai multe roșii sunt pe etaj, cu atât mai mici se fac, dar urmează să le gust, încă nu le-am gustat, sunt foarte frumoase, uitați-vă ce frumoase sunt foarte productive, iată mai avem aici și până sus avem și flori. Și voi vedea ce gust au și aceste roșii. Până acum sunt mulțumită, sunt foarte productive și urmează să le culeg. Încă o roșie care mi-a cucerit inima se numește Tatiana's Heart. Iată, stați să încerc să vă arăt. Iată așa, este o singură roșie. Ea așa s-a format dublă, deci avem o inimă dublă, deci aici este o roșie și aici este continuarea acesteia. Pe urmă și această roșie de asemenea va merge pe cântar, ca să vedem cât cântărește o roșie de acest soi care se numește Tatiana's Heart. Se vede că sunt sub formă de inimă, au foliaj, iată, așa cum au toate roșiile de tip inimă, este mai subțirel, sunt roșii plângăcioase, deja ne-am obișnuit cu aceste roșii, nu este nicio problemă, așa că dacă aveți roșii de tip inimă și vedeți că le atârnă frunzulițele așa și ele plâng, să nu vă speriați, este absolut normal, este pur și simplu caracteristica soiului. Aici avem Aurora de Arad. Uitați-vă ce mare este roșia. Fructul este foarte mare și acesta de asemenea va merge pe cântar. Cei care știți deja cum este soiul Aurora, este un soi de Aurora clasic, frunzele sunt mari, frumoase, sănătoase, roșiile sunt foarte mari, fructele sunt foarte mari și această roșie de asemenea va merge pe cântar și vom vedea cât cântărește o roșie de acest soi. Aici este Medelina, iubita mea, pentru că această roșie o cultiv deja de câțiva ani. Sunt roșii cu creștere nedeterminată. Uitați-vă ce frumoase sunt fructele, deja trebuie să le culeg. Ele se colorează în roșu, dar nu un roșu care nu este foarte aprins. Gustul acestora este într-adevăr gustul roșiilor din copilărie. De aceea, dacă doriți roșii cu gust adevărat, puteți de asemenea să optați pentru acest soi care se numește Medelina. Chiar dacă soiul este bulgăresc, pe mine de obicei nu mă interesează proveniența soiului, pe mine mă interesează în special caracteristicile acestui soi. Dacă gustul îmi place și ele sunt foarte, foarte productive. Uitați-vă cât de frumos leagă, câte roșii sunt, 1, 2, 3, 4, 5 roșii și ele toate sunt foarte mari. Coaja este subțire, în interior nu sunt foarte zemoase, au mai mult pulpă, dar totuși ele sunt foarte bune atât pentru sucuri cât pentru și alte preparate culinare. Sunt foarte bune, sunt foarte gustoase. Pe aceste roșii vă recomand de asemenea din toată inima, cu tot dragul. Și încă un lucru, cine dorește aceste roșii sunt foarte rezistente la boli. Din toate roșiile pe care le-am avut până acum în grădină, consider că locul 1 după rezistență la boli îl ocupă roșia care se numește Medelina. Ultima roșie pe care aș dori să vă arăt se numește Blue Bosc Bumblebee. Uitați-vă, sunt roșii de tip sherry. Când sunt necoapte, uitați-vă ce culoare au. Prima dată sunt verzi, se colorează pe urmă în negru și apoi
se colorează într-un portocaliu murdar și arată foarte bine. După gust sunt, după părerea mea, aceste roșii sunt cele mai gustoase roșii. Sunt foarte productive. Uitați-vă ce frumos leagă. Uitați-vă cât de, din punct de vedere estetic, cât de bine arată. Sunt roșii minunate. Dacă le cultivați și doriți ca ele totuși să fie puțin mai mari, v-aș recomanda să le copiliți și să le lăsați măcar pe 2 brațe, cum am făcut și eu. Iată, avem aici o tulpină și aici de asemenea o tulpină și pe urmă le copiliți cât mai bine, pentru că altfel aceste roșii vor fi de mărime foarte mică, de tip sherry. Așa ele sunt de tip cocktail. Sunt foarte dulci și de asemenea vi le recomand cu mare drag. Uitați-vă ce frumoase sunt. Sunt cu creștere nedeterminată și uitați-vă că au legat până sus. Iată ce bine arată aceste roșii și sunt foarte, foarte dulci. Dragi prieteni, iată, ați văzut ce roșii frumoase am eu anul acesta în grădină. Toate sunt minunate, toate sunt frumoase, le iubesc foarte mult, le admir în fiecare zi. Acum urmează să le culeg, pentru că probabil că voi culege o roabă întreagă. Sunt foarte multe roșii și cu siguranță voi colecta și semințele acestora, mai ales de pe aceste roșii pe care vi le-am arătat, care au ocupat un loc special în inima mea, pe lângă alte vreo 100 de soiuri de roșii, dar ce să facem? Noi suntem grădinari pasionați și de aceea nu putem să ne limităm la 1 sau 2 soiuri. Și a venit momentul să aflăm care este cea mai mare roșie, de ce soi este aceasta. Iată locul 3, locul 2 și locul 1. Iată, dragi prieteni, ați văzut ce roșii frumoase avem și cu siguranță în anul următor câteva din aceste soiuri din nou vor intra pe straturile grădinii mele și vor ocupa locuri speciale, pentru că în inima mea ele sunt deja acolo. Au ocupat deja un loc special în inima mea. Dragi prieteni, vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Sper că acest material v-a fost de folos. Poate că așa vă veți hotărî și pentru anul următor ce soiuri doriți să mai cultivați. Și vă aștept în comentarii să scrieți ce soiuri cultivați anul acesta și care, după părerea dumneavoastră, sunt cele mai reușite. Și, ca de obicei, vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!